Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Vreau să analizez relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți la modul general vorbind. Se pare că e clar cazul să încep această citire. La baza pachetului, aici avem un 3 de spade, care îmi spune mie despre o senzație de tristețe, de supărare, legată de muncă, legată de o relație, da? Văd că cineva nu se simte aici suficient de apreciat. Pentru unii dintre voi, văd că treceți printr-o perioadă în care lucrați, dar nu vă simțiți apreciați sau nu vă găsiți un loc de muncă. Iar pentru alții dintre voi văd clar aici că lucrați foarte mult pentru a vă vindeca această inimă rănită. Lucrați foarte mult cu voi pentru a reuși să depășiți un impas în care sunteți. Hai să vedem mai departe. Deja au sărit câteva cărți și le voi lua în considerare, bineînțeles. Prima carte este Arcana Majoră, Spânzuratul, o legătură cu zodia Pești. Probabil ești o persoană foarte spirituală sau o persoană foarte dulce, pacifistă, dar în unele cazuri văd aici un blocaj. Și blocajul, să știi că vine din ideea aceasta că cineva e cazul să abordeze o anumită situație într-un mod diferit. Tot această carte, să știi că vorbește și despre o pauză într-o relație sau un blocaj, da? în care ori tu te afli, ori o persoană are niște probleme pe care nu și le rezolvă, sunt niște probleme legate de muncă pentru unii. Vreau să văd puțin ce îți transmite această carte, Spânzuratul, ce vrea să-ți spună. Wow! Da, unii văd că aveți de rezolvat niște probleme legate de o justiție, de zona juridică, de acte, hârtii, documente. Pe de altă parte, văd pe cineva care este puțin gelos sau invidios, dar, repet, cei mai mulți dintre voi văd că aveți o experiență de viață foarte mare și parcă vă uitați așa cu iubire, dar și cu tristețe în suflet, pentru că uneori văd că vedeți persoane ușor răutăcioase sau persoane ușor invidioase, însă, repet, simt că mulți dintre voi sunteți la un nivel spiritual atât de înalt încât pur și simplu nu îi mai băgați în seamă. E ca și cum vi se face milă de ei, îi compătimiți. Dacă sunteți într-o relație de dragoste, aici totuși văd și niște discuții care au loc, da? Legate de niște acte, legate de dreptate. Cineva se simte neîndreptățit în această situație, în această poveste. E clar aici. Pentru că în unele cazuri văd o lipsă de comunicare sau o relație care se află spre sfârșit. Hai să vedem în mintea ta Asul de spade. Clar aici se vede faptul că tu ai luat deja o decizie sau ai găsit o soluție. Mi se confirmă faptul că ești o persoană foarte înțeleaptă, o persoană deschisă către noutate, iar această carte poate să-ți spună și despre faptul că în momentul de față tu treci printr-o perioadă în care ești pregătit să vezi lumea cu alți ochi. Văd că deja ai luat o decizie în legătură cu o persoană importantă din viața ta. Uite, parcă ai aflat de niște minciuni, da? Parcă vrei să distrugi niște lucruri negative, vrei să spui un adevăr și e foarte bine, spune-l, pentru că uite, ți se deschide aici un nou început, ți se deschide o perioadă în care, uite, vei avea o bucurie foarte mare din partea unei persoane care ori este intelectuală, ori e o persoană care lucrează foarte mult cu actele, cu documentele, sau poate ai aflat ceva care ți-a deschis ochii, ceva care te-a făcut să-ți dai seama că ai fost mințit sau mințită. Uite, văd aici o surpriză pe care ai avut-o sau o surpriză pe care o vei avea, da? Printr-un e-mail, printr-un mesaj și e ceva legat de drum. Da? Cineva evită să facă un drum sau cineva te evită pe tine. Și atunci văd că îți schimbi aici atitudinea
Regele de spade în inima ta, se pare că tu știi foarte bine ce vrei. Văd că ești o persoană foarte organizată, ordonată, văd că ești o persoană care știe foarte bine să-și facă anumite strategii. Da? Parcă organizezi aici o întâlnire sau în alte cazuri te văd puțin mai rece. Văd o legătură cu o zodie de aer aici, Gemeni, Balanță, Vărsător. Însă regele de spade poate să mai însemne și un inamic. Ai pe cineva în inimă, dar e o persoană mai rece. Tu vrei neapărat aici să clarifici ceva. Pe de o parte ai parte de o bucurie, pe de altă parte e ceva ce nu-ți place și e clar că vrei să deschizi o discuție, e clar că vrei să vezi cum anume stau lucrurile. Da? Chiar o surpriză neașteptată pe care o ai aici, să știi, în plan personal, la baza manifestărilor tale, 5 de monede. Mi se amplifică acest mesaj, cum că ești o persoană spirituală, o persoană care nu prea se concentrează pe planul fizic. Văd că treci printr-o perioadă în care ori ai o problemă de sănătate, ori ai legătură cu zona sănătății, zona vindecării sau lucrezi foarte mult în frig sau locuiești într-o zonă mai izolată sau o zonă mai săracă. În alte cazuri văd aici o problemă financiară sau o lipsă de apreciere, pentru că e clar că tu vrei să abandonezi ceva, vrei să lași ceva în urmă. Dar văd că ai și multă credință. Parcă lași această relație la voia întâmplării, da? Într-un sens pozitiv. Văd aici că e ceva legat de o călătorie sau ceva legat de faptul că unii dintre voi parcă vreți să vedeți doar partea spirituală a lucrurilor, vreți să vedeți doar ceea ce contează. Simt că mai sunt niște persoane implicate, mai văd vreo 2 femei în situația asta. Nu știu despre ce e vorba. O problemă a unui cuplu sau o problemă la tine în cuplu. Da? Și uite, e clar aici că tu, la bază, tu vrei să organizezi situația respectivă, vrei să o clarifici, vrei să știi dacă e bună sau nu. Și văd aici că în următoarea perioadă urmează ori să dai un verdict, ori să pui o persoană să facă o alegere. Lumea în exteriorul tău văd o puternică legătură cu zona străinătății, cu internetul. Văd o călătorie îndepărtată pe care cineva o face, dar această carte vorbește și despre un succes, despre o încheiere de karmă pentru cei mai mulți dintre voi. Hai să vedem. Lumea, uite. E o persoană aici care tot a stat și a suferit și probabil tot stă și suferă în această situație, dar îți spun foarte clar că această situație se încheie, da? Se încheie cu sau fără voia acestei persoane. Cineva te așteaptă, cineva ți este fidel de la drum, cineva din străinătate ți este fidel. Chiar dacă este o persoană care ori nu se simte apreciată, ori e o persoană care nu știe ce înseamnă dragostea, poate să fie și cineva care are niște probleme, poate de sănătate sau niște probleme legate de o persoană mai în vârstă. 6 de spade, care îmi spune aici clar că această persoană se gândește intens să facă un drum către tine sau te așteaptă undeva la drum, se pregătește să facă o schimbare, abia așteaptă. În egală măsură, în plan personal, urmează să-ți vină cineva de la drum în casă sau o persoană apropiată ție urmează să aibă parte de o schimbare în viață. Da. Văd aici un bărbat mai în vârstă sau o persoană mai înrădăcinată în propriile convingeri. Este o persoană cu mintea mai învechită, da? Care pe de altă parte este puțin geloasă, pe de altă parte poate chiar are niște probleme aici, uite, legate de o mașină pentru alții. E cineva care îți urmărește drumurile, să știi, sau cineva care este foarte interesat de tine, un vecin, un prieten, poate persoana iubită. E clar, această persoană se gândește să facă un drum.
să facă un drum, dar uite, sunt niște probleme aici, niște probleme pe care le are și de care fuge, probleme legate de o firmă, de o femeie mai în vârstă, probleme legate de niște acte, de o moștenire, deci sunt niște lucruri aici care se petrec. Hai să vedem ce gândește cealaltă persoană, da? 9 de spade. Păi, ceilalți sunt destul de stresați, în mod special la muncă, se petrece ceva, e un stres acolo, e un eveniment, dar dacă ai întrebat de o relație, această persoană se gândește mereu la tine, are tot felul de gânduri, parcă este teamă să deschidă o anumită discuție, este teamă de această schimbare care se petrece în viața lui sau în viața ei, da? E o schimbare de destin asupra căreia nu poate să intervină. Dacă ești femeie, este un bărbat aici care se gândește foarte intens. Probabil îți scrie mesaje, le șterge, iar îți scrie, iar le șterge, pentru că are ceva să-ți spună legat de o casă sau legat de o mutare împreună. Dacă ești bărbat, este aici cineva care se gândește intens la tine și care își dorește o casă, o familie cu tine. Vrea ceva stabil, această femeie, deci dacă ești bărbat. Văd o persoană care se roagă foarte mult și e o persoană, să știi, care te respectă și care, uite, are speranțe mari alături de tine, își dorește o nouă viață. Poate în unele cazuri e vorba și de un copil, da? Cineva care parcă abia s-a deschis în fața spiritualității și nu prea știe cum să reacționeze. E clar aici că, uite, parcă vrea să-ți dea o veste legată de o plecare în străinătate sau o veste legată de o decizie pe care a luat-o sau de ceva ce speră de la tine, dar nu are curajul să o facă. Hai să vedem. Este teamă să nu închideți relația, este teamă să nu apară această schimbare. Mai vreau o carte. Da, uite, aici sunt niște probleme. Da? Sunt niște probleme, uite, legate de un copil, legate de o petrecere, de o întâlnire. Ceva aici se întâmplă. Vreau să iau și o carte oracol să văd ce ți-ar spune această persoană în acest moment. Wow! Mesajul cu numărul 1, misiune, deci voi aveți o misiune împreună și această persoană ți-ar transmite următorul mesaj. Încep să mă concentrez pe această misiune a mea și conexiunea dintre noi face parte din asta. Deci această persoană își dă seama că este destinat să fie împreună cu tine. Își dă seama că tu ai un rol important în viața lui sau în viața ei. Foarte frumos acest lucru. Și de asemenea un ultim mesaj, tot un mesaj cu numărul 1, care vorbește despre uniune și îți transmite așa. Noi doi suntem unul și același. Nu lăsa frica să vină în calea acestui adevăr. Da? Foarte frumos. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea vă invit cu drag la o altă citire dacă vreți să mai vizionați și vă aștept cu drag și la previziunile pe zodii de pe celălalt canal de YouTube. Am lăsat linkul în primul comentariu, apăsați acolo și mergeți direct pe canal, este absolut gratuit pentru toată lumea. Vă îmbrățișez și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.